Salutare! Acum câteva zile vă ziceam că au fost niște conflicte între grupuri aici în Anglia, între câteva grupuri de englezi și câteva grupuri de musulmani. Au fost niște conflicte locale, au fost conflicte și între români de noștri, a fost un conflict în Leeds între români de noștri și poliția din UK. Acum, la o săptămână, două după, lucrurile nu se îmbunătățesc. Sunt din ce în ce mai multe știri care arată conflicte în cât mai multe orașe, din ce în ce mai multe orașe. Momentan sunt, cred că undeva la 30 de orașe în care oamenii au ieșit în stradă, au făcut revolte și de o parte și de alta, și englezi ieșiți în stradă și migranți ieșiți în stradă. S-au produs violențe, distrugeri de bunuri. Mass media nu ajută deloc. Mass media face mult mai mult rău decât bine. În loc să aplaneze situația, mass media pune paie pe foc. De ce zic asta? Pentru că pe fiecare zi mai apare câte un conflict. Pe fiecare zi mass media ține partea unui singur grup și încearcă să arunce vina pe partea opusă, pe celălalt grup. Azi am avut, să zic așa, neșansa să văd anumite zvonuri în mediul online, cum că în orașul în care stăm noi acum au început revolte și că sunt grupuri de oameni prin oraș care au început să spargă magazine și să producă daune și să producă panică printre populația orașului. Din fericire n-au fost reale momentan, dar tot mass media tot influențează lucrurile astea și tot încearcă să atragă oamenii și de o parte și de alta încearcă să-i atragă în conflictele astea. Săptămâna trecută a fost un conflict destul de mare într-un oraș foarte aproape de unde locuim. A fost un conflict în care au ieșit în stradă migranți de mare parte musulmani, înarmați aparent, din ce am văzut prin postările de pe Twitter. S-au luat la bătaie cu o mare parte din englezii patrioți care au zis că ies să apere țara de noi, de migranți în general. Și astăzi am avut stupoarea să văd mesaje pe rețele sociale, mesaje care ne sugerau că ar trebui să stăm în casă, că e în desfășurare încă un protest, încă o răscoală, încă o revoltă a populației începută în orașul în care suntem noi. Norocul face că orașul e destul de mic, adică nu durează mult până se aude dintr-un colț în celălalt. M-am plimbat puțin prin oraș și totul e ok, dar nu mă aștept să dureze foarte mult până când chiar să înceapă ceva în oraș. Poliția e în alertă, au și publicat un anunț pe pagina de Twitter a orașului în care suntem, a poliției din orașul în care suntem, în care specifică că ei sunt deja în alertă și că o să acționeze în forță în caz că o să se întâmple vreun conflict și în caz că o să izbucnească ceva. Am văzut
într-adevăr multe mașini de poliție în zonă. Momentan e ok față de alte zone, spre exemplu în Liverpool oamenii au fost bătuți, oamenii au fost înjunghiați. În o familie de români din Liverpool a fost agresată de către un grup de tineri englezi, fiind confundați cu majoritatea musulmană din Liverpool. În alte orașe oamenii au fost opriți pe stradă, scoși afară din mașini, mașinile le-au fost vandalizate, tot pe motive rasiale. Și lucrurile... Ce m-am speriat? A fost un balon. Și lucrurile tind să iau o turnură din ce în ce mai rea, atât în pe rețele sociale, cât și în realitate. În următoarea perioadă prevăd că o să se amplifice tensiunile dintre grupurile astea de protestatari și până la urmă o să se ajungă și la noi în oraș. Momentan a fost calm azi, dar zvonurile nu vin niciodată singure și nu rămân în mare parte doar zvonuri. Așa că dacă sunteți români în UK, vă urez mult succes și să stați la adăpost în următoarele zile. A devenit un pic periculos. Oamenii sunt scoși din mașini afară, din taxiuri, nu contează în ce mijloace de transport sunt râți afară din mașini. Suntem în data de 7 august 2024. Zic și anul pentru că videourile astea o să fie pentru posteritate cel mai probabil. Și prevăd de fapt că o să se amplifice un pic situația, pentru că e deja o tensiune foarte mare creată, sunt grupuri mari de oameni și de o parte și de alta sunt grupuri de mii de oameni care sunt împotriva altor mii de oameni și la final de zi nu o să se strângă toți în brațe și o să zică bă, ne pare rău, hai să mergem acasă și hai să fim prieteni de mâine. Probabil o să se întâlnească pe stradă în următoarele zile și o să stârnească din nou conflicte care de fapt au fost începute și nu au fost finalizate. Prevăd că o să fie un efect de bulgăre de zăpadă în care cineva o să zică ceva, altcineva o să zică altceva, o să se agite situația de la lucruri infime și o să se ajungă la violențe din ce în ce mai mari. Ce să zic, stați în casă, dacă aveți ghinionul să fie conflicte la voi în oraș, stați în casă, stați protejați, țineți-vă copiii în casă și încercați să nu vă implicați în mare parte. Încercați să nu vă implicați în conflicte care nu sunt, părerea mea, nu sunt ale noastre. Până una alta, stay safe.